Bună ziua! Bun, haideți să ne lămurim puțin. E vorba de situația în care un om aflat într-o perioadă complicată simte, știind poate că are anumite patologii, că are nevoie de servicii medicale de urgență. Da? Și știm că din această perspectivă Sanador are o structură complexă apropo de servicii. Dați-ne câteva detalii. Bună ziua și vă mulțumesc pentru invitație. Într-adevăr, Sanador este, spitalul Sanador este organizat având la intrarea sau la interfața cu pacienții un compartiment de primiri urgențe și un serviciu de ambulanță care funcționează în această perioadă în condiții normale, acceptând, primind în aceste structuri de urgență toți pacienții care ni se adresează, inclusiv cei cu patologii altele decât infecția cu coronavirus. E important de punctat faptul că există... De asemenea... Vă rog, vă ascultăm. Spuneam că în condițiile actuale era necesar și e un lucru cunoscut deja. În toate zonele de acces în Spitalul Sanador există puncte de triaj epidemiologic și că în acest fel putem separa pacienții care se găsesc în situația de a putea fi suspecți de infecție cu coronavirus să urmeze circuite separate pentru accesul în unitatea de primiri urgențe. Domnule Pandrea, ce tip de patologii pot fi tratate în urgență? În momentul de față, ca și până acum și ca orice structură de primire a urgențelor, sunt primite toate tipurile de patologii în Spitalul Sanador. În plus, există 17 linii de gardă pe lângă cea de la compartimentul de primiri urgențe, care pot împreună cu cei de aici, medicii de urgență, să gestioneze în condiții normale, în condiții obișnuite toate tipurile de patologii pe care le gestionam și înainte. Cum se face triajul pacienților? E vorba de patologii cardiovasculare, e vorba de patologie. Vă rog să repetați? Cum se face triajul pacienților, domnule doctor, într-o perioadă în care, bineînțeles, că toată lumea se teme de acest COVID-19? În prima instanță, la prezentarea la Spitalul Sanador, există două puncte de acces în acest moment. Două puncte de triaj epidemiologic în care există și își desfășoară activitatea colegii de-ai noștri asistenți medicali instruiți în acest sens, care aplică niște chestionare în legătură cu definiția de caz a infecției coronavirus și cu contextul epidemiologic de contact cu pacienți care au fost confirmați cu infecție sau pur și simplu de pacienți care au călătorit în alte țări din lume și care se întorc în România. Rezultă o decizie de gestionare a pacientului respectiv în urma completării acestui chestionar de către pacient. Spuneți-mi, asta presupune că practic înaintea oricărei operații pacientul este testat totuși și îi se face testul pentru COVID-19. Testarea pacienților se face numai la indicație medicală și se adresează acelor pacienți care se internează în spital, dar nu numai celor care se internează în spital, dacă sau în condițiile în care ne dorim ca personalul medical din Sanador și de asemenea ceilalți pacienți să fie protejați de acest risc. Dați-ne câteva detalii, domnule doctor, și despre serviciul de consultații medicale online și dacă primesc pacienții o rețetă, un raport medical? Este o idee care funcționează în aceste condiții în multe țări din Europa și din lume.
Sanador a început acest program și, într-adevăr, se desfășoară consultații online pentru aproape toate specialitățile medicale. Evident că pacienții primesc recomandări medicale și inclusiv rețete, adică prescripții medicale, pentru că altminteri consultul online ar avea o finalitate.